Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Autoritatea interioară, episodul 3, diferența dintre ego și ghidarea interioară. Pe măsură ce începi să te reconectezi cu vocea ta interioară, apare o întrebare importantă. Cum știu dacă ceea ce simt este intuiție sau doar vocea ego-ului? Aceasta este una dintre cele mai mari confuzii pe drumul dezvoltării interioare, pentru că ambele pot părea uneori foarte convingătoare. Ambele pot vorbi în interiorul nostru, dar natura lor este complet diferită. Ego-ul se naște din frică, ghidarea interioară se naște din claritate. Ego-ul este preocupat de imagini, de control, de validare, de protecție. El încearcă constant să evite disconfortul și să mențină o formă de siguranță. În multe situații această funcție este utilă. Ego-ul ne ajută să navigăm lumea, să ne protejăm, să ne menținem identitatea. Dar atunci când ego-ul devine singura voce pe care o ascultăm, viața începe să fie condusă de frică, de teama de a greși, de teama de a fi judecat, de teama de a pierde controlul. Ghidarea interioară funcționează diferit. Nu ești dominat de frică. Ești mai liniștit, mai stabil, mai clar. De multe ori apare un sentiment profund de aliniere, chiar și atunci când alegerea nu este cea mai ușoară. Aceasta este una dintre diferențele esențiale. Ego-ul caută confort imediat. Ghidarea interioară caută adevăr. Uneori, adevărul implică disconfort. Poate însemna să spui ceva dificil. Poate însemna să închei o relație care nu mai este sănătoasă. Poate însemna să alegi un drum diferit de cel așteptat de ceilalți. Dar, chiar și atunci când aceste alegeri sunt provocatoare, ele vin însoțite de o senzație subtilă de corectitudine, un sentiment că aceasta este direcția potrivită. O altă diferență importantă este modul în care cele două voci se exprimă. Ego-ul este zgomotos, argumentează, se justifică, construiește scenarii, se teme de consecințe. Ghidarea interioară este simplă, nu are nevoie de multe explicații. De multe ori apare ca o claritate bruscă, un știu interior, fără agitație, fără dramatism. Pe măsură ce începi să observi aceste diferențe, capacitatea ta de discernământ crește. Începi să recunoști momentele în care o reacție vine din teamă și momentele în care o alegere vine din aliniere. Acest discernământ este esențial pentru maturitatea interioară. Pentru că autoritatea interioară nu înseamnă să urmezi orice impuls. Înseamnă să înveți să distingi între zgomotul minții și înțelepciunea inimii. În timp, această claritate aduce multă libertate. Nu mai ești prins între îndoieli constante, nu mai ai nevoie să analizezi excesiv fiecare decizie. Începi să simți mai clar ce este autentic pentru tine. Și atunci când alegi din acel spațiu, viața capătă o calitate diferită. Devine mai simplă, mai coerentă, mai adevărată. Pentru că nu mai trăiești doar din reacție, trăiești din conștiință. Și în acel spațiu de conștiință, ego-ul nu mai este un adversar. Devine doar o parte a minții tale. O parte care poate fi observată, înțeleasă și integrată. În timp ce ghidarea interioară rămâne ceea ce a fost mereu, busola liniștită care te conduce spre cine ești cu adevărat.